Să luăm un material, să facem o probă de strungire, da? Prindem materialul în strung, îl strângem, ne ducem cu căruciorul mai aproape. Am spus că așa, se blochează. Așa. Să băgăm în priză strungul propriu-zis. Ambreiajul să fie complet. Dăm de ambreiaj pentru a începe învârtirea universalului. Blocăm cuțitul. Avem aici un cuțit de debitare, să zic. Și acum să arătăm cam cum se debitează. Da. Acum, vreau să strungesc din el. Schimbăm cuțitul. Punem un alt fel de cuțit. Îl blocăm. Și începem strungirea. Ne apropiem de material, de cota care o are, înaintăm, avem aici o gradație în zecimi și cât vrem să luăm. O zecime, două, cum e cazul. Și începem să strungim. Se învârtește de manetă, ușor, ușor. Nu se bruschează. Cu strungul se merge foarte fin. Nu trebuie. Asta e o strungire manuală. Acum vreau să arăt o strungire automată cu motorașul pe care l-am. Apropii motorașul și îl cuplez pentru a merge automat. Și acum dau de... Nu mai am puțin să dau de manetă. Și acum pleacă automat. Când dau de manetă, cum în locul mâinii mele învârtește motorașul. Aici am mai multe viteze dacă vreau să dau mai repede înapoi. Am întrerucător aici. Dacă vreau să dau mai repede înapoi, dau de el și atunci se mărește viteza de dat înapoi. Deci merge foarte repede. Am mai multe turații de funcționare, să zic așa. Plus că mai am aici o turație mai mică, mai mare. Pentru cele două motoare. Pentru motorul de aici, pentru motorul de aici. Mai arătăm o dată. Apropiem de material, dăm puțin în spate, dăm aici o zecime, două, cât vrem și am început să strângim automat. Asta ar fi un fel de strângire pentru a arăta cum funcționează. Hai să arătăm acum și cum funcționează o găurire. Oprim motorul. În locul vârfului schimbăm vârful. Punem mandrina. Se pune mandrina în locul vârfului. Se ia un spiral oarecare.